domnul Olteanu. Pot să vă spun eu ce cred că este realmente liderii lumii interlope din Timișoara. Știe doamna Turcan. Da, pot să am o opinie în legătură cu ce cred eu că este în neregulă. Prezența lui Crin la acel meeting, cu toate că a afirmat că a fost un meeting organizat de societatea civilă, a fost un meeting cu participarea multor membri de partid, a fost un meeting cu declarații politice, a fost un meeting în care Crin Antonescu nu și-a respectat statutul de președinte interimar. Mai ales acest Crin care a ajuns președinte interimar printr-o ilegalitate, printr-o lovitură de stat, cum am denumit-o noi într-un sens mai larg, și atacându-l pe președintele Traian Băsescu de partizanat politic, de lipsă, să spunem, a medierii între forțele politice. Lucru care, mă rog, a fost infirmat de Curtea Constituțională, dar, mă rog, dar în același timp pentru USL n-a contat foarte mult. Și în același timp, lucru peste, sau aspect pe care s-a trecut cu buldozerul, din punct de vedere legal, Crin Antonescu a ajuns președinte interimar printr-un șir de ilegalități, prin încălcarea Constituției. Au fost schimbați președinții celor două camere. Mă refer aici la, în special la președintele Senatului, pentru că a ajuns în calitate de președinte al Senatului, în funcția de președinte al țării interimar, tocmai pentru că, în mod neconstituțional, curții constituționale din România, organismul care trebuie să vegheze respectarea Constituției în această țară, i-au fost știrbite atribuțiile și nu s-a mai putut pronunța pe o hotărâre a Parlamentului și, mai mult decât atât, hotărârea Parlamentului de revocare a președintelui Senatului Vasile Blaga a fost neconstituțională pentru că ea se făcea cu participarea președintelui în funcție. Deci Crin Antonescu este într-un mod neconstituțional, ilegal președinte interimar. Crin Antonescu l-a atacat consecvent și furibund pe Traian Băsescu de implicare politică, de partizanat politic, iar Crin Antonescu acum face aceleași